Cartea el, care are trei capitole, prezintă în fiecare capitol în parte o judecată a lui Dumnezeu. În capitolul 1 este o judecată trecută pe care Dumnezeu a aplicat-o poporului Israel datorită păcatului prin invazia aceea de lăcuste care au pârjolit și au distrus totul. Apoi este în capitolul 2 a doua judecată și, după cum ați observat, funcționează în oglindă capitolul 2 cu capitolul 1 și în capitolul 2 este același lucru, o judecată a lui Dumnezeu viitoare pe care Dumnezeu spune că o va da poporului Israel. Poporul este chemat la pocăință. În capitolul 3, și foarte important, capitolul 1 și capitolul 2, ambele capitole sunt așa încununate cu o chemare la pocăință în partea lui Dumnezeu. În capitolul 2, ultima parte, capitolul 3, avem a treia profețire a judecății, dar de data aceasta este ceva ce lipsește. În capitolul 3 nu mai există nicio chemare la pocăință. În capitolul 3 Dumnezeu amenință neamurile prin profetul Ioel că va veni o judecată de care nu va scăpa absolut nimeni. Am văzut ultima dată când ne-am uitat la cartea Ioel, capitolul 2 este promisiunea lui Dumnezeu a unei restaurări. Eu cred că această restaurare a poporului Israel va fi fizică, reală, istorică. După această restaurare fizică, vă aduceți aminte, versetul 28 și 29 este o promisiune a venirii Duhului Sfânt peste poporul Israel într-un mod special. Versetul 30 și 31 prezintă niște evenimente în natură, niște semne în natură pe care Dumnezeu le va da, care vor prevesti apropierea zilei Domnului. Voi face să se vadă semne în ceruri și pe pământ, sânge, foc și stâlpi de fum, soarele se va preface în întuneric și luna în sânge înainte de a veni ziua Domnului, ziua aceea mare și înfricoșată. Este interesant că acest pasaj este citat de Petru la cincizecime. Petru citează în întregime, de la versetul 28 până la versetul 32. Și nimeni, este foarte interesant, nimeni dintre evrei prezenți acolo nu spune: păi, ok, Duhul Sfânt s-a coborât, dar unde semnele în ceruri și pe pământ? Unei sânge, foc, stâlp de fum, unei soare se va preface în întuneric, unei luna în sânge. Petru, despre ce vorbești? Nimeni nu își pune niciun fel de întrebare la cincizecime. Pentru că poporul Israel avea o înțelegere clară asupra evenimentelor istorice pe care Dumnezeu le-a rânduit pentru poporul Israel. Ce n-a înțeles poporul Israel este că Dumnezeu, și într-adevăr din anumite profeții este greu de înțeles, că Dumnezeu a rânduit ca Domnul Iisus Hristos să vină odată pe pământ, dar nu sub formă de împărat, de conducător, de eliberator a poporului Israel, ci să vină pentru a se da jertfă de ispășire și pentru a făuri, pentru a procura mântuirea sufletelor noastre. Asta poporul Israel n-a înțeles. L-au vrut pe Domnul Iisus Hristos doar ca Mesia, doar ca izbăvitor. Nu l-au vrut pe Domnul Iisus Hristos ca mântuitor al sufletelor, ca mântuitor spiritual, da? Și vedem, este promisiunea restaurării fizice, este promisiunea coborării Duhului Sfânt, este această promisiune și prezentarea acestor semne supranaturale care vor avea loc în natură, în ultima parte a istoriei, în necazul mare prin care va trece poporul Israel. Versetul 32 este o promisiune a mântuirii poporului Israel și Pavel spune în Romani că după ce se va împlini numărul deplin a neamurilor, atunci tot Israelul va fi mântuit, da? Va fi o trezire spirituală specială în Israel. Atunci oricine va chema numele Domnului, oricine va chema numele Domnului din Israel, da? Despre ei vorbește. Acum este clar, lucrul acesta se aplică și nouă. Este aceeași metodă de mântuire. Oamenii au o idee foarte ciudată despre mântuire. Unii cred că în Vechiul Testament Dumnezeu a mântuit într-un fel, în Noul Testament Dumnezeu mântuie altfel. Nici vorbe de așa ceva. Dumnezeu a mântuit în toate timpurile la fel. Numai pe baza credinței putem fi socotiți neprihăniți. Adam n-a fost mântuit altfel dacă a fost mântuit. Adam n-a fost mântuit, unii vorbesc despre un legământ a faptelor. Adam n-a fost mântuit prin niciun fel de legământ a faptelor. Orice om care este pus în vreun fel de legământ al faptelor falimentează. Eu sunt ferm convins, dacă toți am fi puși în situația lui Adam, da, în furca adamică, toți am fi făcut prostia adamică. Toți fără excepție. Lăsați noi de capul nostru acolo, cu câte o nevastă perfectă, ca Eva, și cu Satana lângă noi,
Am fi făcut exact același lucru, fără niciun fel de excepție. Și am fi făcut și fără nevastă, fiți siguri de lucrul ăsta. Dar vedem în locul acesta, Dumnezeu promite mântuire în poporul Israel pe același criteriu. Acum, vedeți, avem cuvântul ăsta cu care noi ne luptăm. Frate Ciprian, să stai liniștit că înregistrești pe telefon, da? Dacă nu e audio. Auziți, atunci, oricine... Auziți, oricine va chema numele Domnului va fi mântuit. Știți cum zic? Oricine, frate, vezi? Spune oricine. Ce spune textul ăsta? Spune oricine. Va fi mântuit oricine. Deci trebuie să te duci în două direcții. Ori te duci în universalism, oricine va fi mântuit. Da? Și noi știm că nu este adevărat. De asta Biblia vorbește despre iazul de foc și de pucioasă. Da? Fumul chinului lor care se ridică în vecii vecilor. Ce spune textul acesta? Oricine... va chema numele Domnului. Cheamă toți oamenii numele Domnului? Nici vorbă. Da? Nici vorbă. Aceasta este chemarea mântuitoare. Numele Domnului în care este mântuirea, a chema numele Domnului înseamnă să chem numele aceluia care oferă mântuire, aceluia care a făcut promisiunea mântuirii. Când chem numele Domnului peste viața ta, cu siguranță ai promisiunea că vei fi mântuit, fără niciun fel de discuție. Da? Căci mântuirea, vedeți, de ce spun că pasajul se referă strict la poporul Israel? Spune că mântuirea va fi pe muntele Sionului. Ce ischibiți în astea și ce jocuri exegetice trebuie să faci ca să spui că muntele Sionului înseamnă Biserica Baptistă Sfânta Treime din Zalău. Nu înseamnă. Muntele Sionului înseamnă muntele Sionului, da? Despre poporul Israel vorbește Domnul aici. Și la Ierusalim. Noi nu suntem Ierusalim, da? Cum a făgăduit Domnul? Vedeți, mântuirea este o promisiune a lui Dumnezeu. Între cei rămași pe care va chema Domnul. Vedeți jocul de cuvinte? Oricine va chema numele Domnului va fi mântuit, pentru că Domnul a făcut o promisiune că îi va chema pe oameni. El cheamă oamenii, noi chemăm numele Domnului. Acum, întrebarea este care e prima? Faci tu un pas către Dumnezeu și faci el doi către tine? Sau Dumnezeu, cum arată textul acesta, a făcut o promisiune a mântuirii la Ierusalim, pe muntele Sionului, în situația aceea extremă prin care va trece poporul Israel, a făgăduit Domnul că între cei rămași îi va chema Domnul și pentru că Domnul îi va chema, pentru că le se va sensibiliza inimile, pentru că îi va atrage la el, pentru că îi va învăța, pentru că îi va lumina, prin Duhul Sfânt despre care a vorbit în versetele anterioare, ei vor chema numele Domnului. Și oricine va chema numele Domnului dintre ei va fi mântuit. De la Adam și până la ultimul om care va fi mântuit vreodată pe planeta Pământ, toți aceștia vor fi mântuiți în același fel. Chemând numele Domnului. Sau crezând, sau bazându-se pe Dumnezeu, sau fiind în dependență totală de Dumnezeu. Deci avem evenimentele astea. Restaurarea fizică a Israelului, coborârea Duhului Sfânt, ordinea poate nu e prezentată aceeași în toate textele profetice, dar acestea sunt, da? Venirea Duhului Sfânt, semnele acelea naturale făcute prin puterea lui Dumnezeu, soarele, luna și așa mai departe, chemarea aceasta la mântuire și răspunsul. Și în versetul, în capitolul 3, este o descriere a judecății viitoare. Într-adevăr, în anumite cercuri creștine se vorbește foarte puțin despre judecată. Se vorbește foarte puțin despre judecată din următorul motiv. Noi zicem, domnule, noi suntem iertați? Nu? Avem siguranța mântuirii? O fi vă judecată cândva. Da? Ce treaba mea cu lucrul ăsta? Problema este că Sfânta Scriptură vorbește despre judecată poporului Israel, Sfânta Scriptură vorbește de judecată și bisericii. Nu doar de judecățile astea preliminare. Da? Niște judecăți pe care le face Dumnezeu unor popoare în anumit timp, niște judecăți parțiale. Ci Scriptura ne vorbește nouă, peste tot, despre o judecată finală. Chiar dacă mintea noastră nu poate să cupleze lucrurile, să împace lucrurile, domne, dacă eu am siguranța mântuirii, de ce Dumnezeu mai vorbește mie despre judecată? Sunt multe motive pentru care Dumnezeu ne vorbește despre judecată. Dar chiar dacă n-am înțelege motivele, ar trebui să lăsăm, să ne stăm la dispoziția lui Dumnezeu și să lăsăm ca cuvântul lui Dumnezeu să aibă un impact în viața noastră chiar prin cuvântul acesta, care vorbește despre judecată. Este în pasajul acesta, în capitolul 3, și am amintit deja lucrul acesta, o prevestire a unei judecăți care va avea loc și care nu mai este însoțită de o chemare la pocăință. Este o judecată finală. Capitolul 1 e o judecată trecută în poporul Israel, capitolul 1 este o judecată viitoare, o invazie a unei armate despre care vorbește Dumnezeu. Capitolul 3, gata,
O judecată totală, nu a poporului Israel, ci o judecată a tuturor neamurilor și este foarte interesant. Concomitent cu judecata neamurilor, pentru poporul lui Dumnezeu vine binecuvântare. Deci există în finalul istoriei, când Dumnezeu va judeca toate neamurile, concomitent își va binecuvânta poporul lui. Și deși precis se vorbește despre poporul Israel, totuși este important să observăm niște principii care ni se aplică și nouă. Haideți să ne uităm de la versetul 1, capitolul 3, la această judecată. Dumnezeu prezintă planul judecății sale. Planul judecății sale. Uitați, momentul în care Dumnezeu va face această judecată, spune versetul 1, în zilele acelea și în vremile acelea, cale, despre care a vorbit mai înainte, când va restaura Israelul, când va coborâ Duhul Sfânt, vor fi semnele acelea, oricine va chema numele Domnului va fi mântuit, în vremile acelea, în zilele acelea, când voi aduce înapoi pe prinși de război al lui Iuda și a Ierusalimului, veți o restaurare, da? Atunci se Dumnezeu intenționează să facă judecata. Versetul 2, spune... Cum se va face judecata? Voi strânge pe, ascultați, toate neamurile și le voi pogorâ în valea lui Iosafat. Întrebarea este, cum îi va strânge Dumnezeu? Cum îi strânge? Clar este că textul acesta nu ne arată că ei vor să se strângă, dar eu sunt sigur că ei vor să se strângă. De ce? În mintea lor, Scriptura ne arată mai multe locuri, ei în mintea lor se vor strânge împotriva Israelului, crezând că ei fac lucrarea. Dom'le, îi terminăm pe ăștia odată pentru totdeauna. Vedeți, oamenii au o boală. Planeta Pământ, vedem ciclic, așa se repetă lucrul ăsta. Au ăștia o problemă cu evreii, domnule. Dom'le, nu se pot liniști sub nicio formă. Au o problemă, sunt obsedați, sunt bolnavi. Deci dacă te uiți, de exemplu, la Națiunile Unite și la toate legile alea trăznite care le dau ei acolo, domnule, au ceva cu evrei. Deci nu se pot abține. Tot dau rezoluții împotriva lor. Rezoluții. Scriptura ne arată că lucrurile astea vor escalada, lucrurile acestea se vor mări la un moment dat, vor ajunge la un punct de climax în care oamenii zic, bă, trebuie să rezolvăm odată problema asta pentru totdeauna. Mentalitatea scoate individul ăsta, că ăsta face... Domnule, sacrificăm că ăsta ne face probleme și dacă l-am sacrificat pe ăsta, s-o încheia problema. În felul acesta Dumnezeu îi va strânge. Ei vor face voluntar lucrul acesta, dar e clar că Dumnezeu îi va strânge acolo. Îi va pogorâ în valea lui Iosafat, care este o zonă acolo unde este poporul Israel. Da? De ce Dumnezeu îi pogoară acolo? Auziți ce spune Scriptura. Acolo mă voi judeca cu ele pentru poporul meu, pentru Israel, moștenirea mea, pe care l-au risipit printre neamuri împătrind între ele țara mea. Au tras la sorți pentru poporul meu, au dat un flăcău pe o curvă și au vândut fata pe vin și l-au băut. Cu alte cuvinte, Dumnezeu a pus un preț pe poporul lui. Și este clar că Dumnezeu face lucrul acesta și cu biserica. Și Dumnezeu nu va tolera la infinit modul în care celelalte neamuri s-au purtat cu Israel și paralel modul în care neamurile și oamenii se comportă cu poporul lui, cu biserica. Dumnezeu nu va tolera la infinit. Există o vreme în care Dumnezeu va arăta cât de mult s-a prețuit copiii lui. Există un moment în care Dumnezeu va judeca felul în care ceilalți s-au raportat la copiii lui. Tot ce suferă poporul lui Dumnezeu din partea neamurilor va judeca foarte aspru de Dumnezeu. Asta ne arată textul în pasajul acesta, versetul 2 și versetul 3. Acum, versetul 4, Dumnezeu își pronunță judecata și spune: ce vreți voi cu mine, tirurile și sidonurile și toate ținuturile filistenilor? Vreți să-mi răsplătiți vreo faptă? Vreți să-mi răsplătiți vreo faptă sau să faceți ceva împotriva mea? Și oamenii, într-un fel, parcă vor. Noi avem ăștia salut Dumnezeu, oameni probleme. Te uiți la, de exemplu, la mișcarea asta islamică. Dom'le, nu se duc să arunce budiști în aer. Nu prea vezi, nu prea auzi. Tot ce auzi, au o problemă cu creștinii. E o alergie la evreu și la iudeu. Aproape că Satana, să știți, nu are nicio problemă cu a identifica pe copiii lui Dumnezeu. Satana nu are nicio problemă pentru a vedea planul lui Dumnezeu. Dumnezeu a avut un plan cu Israel, a intervenit cu biserica și la final va avea iară cu Israel. Satana nu are nicio problemă cu a identifica treaba asta. Mulți creștini au probleme cu a identifica lucrul acesta, modul în care Dumnezeu lucrează. Satana nu. Și se vede foarte clar că își concentrează toate puterile în direcția aceasta, în a lovi felul în care Dumnezeu lucrează pe pământ, cu biserica, cu Israelul. Vedeți, parcă ironic, Dumnezeu întreabă, mă, ce vreți să realizați? Ce vreți să faceți?
Vreți să vă războiți cu mine? Credeți că aveți o putere să faceți lucrul acesta? Iute fără zăbavă! Voi întoarce faptele voastre asupra capului vostru. Dumnezeu arată din nou lucrul acesta. Oricât vă răzvrăti, oricât ați încercat să-mi întoarceți mie ceva și să vă războiți cu mine, lucrul acesta se va întoarce la urma urmei asupra capului vostru. Și este un principiu aici în judecata lui Dumnezeu. Dumnezeu când judecă oamenii, într-un fel îi judecă pentru faptul că ei s-au judecat pe ei înșiși. Când am făcut o faptă rea, eu m-am judecat pe mine însumi. Eu știu că există o lege a lui Dumnezeu pe care dacă o calc, generez. Folosesc cuvântul acesta, deși nu e cel mai potrivit. Automat niște consecințe. În momentul în care eu știu că Dumnezeu este suveranul întregului pământ și El are un anumit plan și eu mă pun împotriva planului respectiv, la ce mă pot aștepta? Eu mă pun împotriva celui mai tare. Da? Mă pun împotriva celui ale cărui sunt toate lucrurile. Sunt pe terenul Lui. E voia Lui. E planul Lui. Când mă războiesc, când mă ridic împotriva, pur și simplu mă ridic împotriva mea. Și spune Scriptura, voi întoarce faptele voastre asupra capului vostru. Sunt niște consecințe care vin datorită faptului. Ăsta este un principiu universal valabil. Ai călcat legile lui Dumnezeu? Există niște consecințe. Există niște consecințe preliminare parțiale și există niște consecințe eterne, cum ne arată Scriptura foarte clar. Dumnezeu îi confruntă în versetul 4, în versetul 5 și versetul 6 le arată păcatele lor. Versetul 5. Mi-ați luat argintul și aurul și cele mai bune odoare ale mele și le-ați dus în templele voastre. Aici este un principiu pe care vreau să-l observați fiecare dintre dumneavoastră, care e foarte practic pentru noi în fiecare zi. Extrapolez puțin. Mi-ați luat argintul și aurul și cele mai bune odoare ale mele și le-ați dus în templele voastre. Felul în care folosim lucrurile materiale, bogățiile, este foarte important. Dumnezeu judecă popoarele acestea pentru felul în care au folosit bogățiile materiale pe care le-au luat la poporul Israel. Dumnezeu ne binecuvântează material pe fiecare dintre noi. Întrebarea este ce facem cu lucrurile acelea? În momentul în care folosim lucrurile materiale într-un mod în care Dumnezeu nu vrea, sau în idolatria sinelui, în idolatria confortului, în idolatria protecției, uneori crezi că ești mai în siguranță dacă ai mai mult. Asta este idolatrie. Tu nu înțelegi siguranța de Dumnezeu. Uneori crezi că ești mai în siguranță sau crezi că ești mai grozav pentru că ai luat anumite lucruri, pentru că ți-ai făcut ceva. Aia este idolatrie. Tu nu crezi că ai valoare datorită lui Dumnezeu. Tu nu ai satisfacție datorită lui Dumnezeu. Tu nu ai împlinire datorită lui Dumnezeu. Tu nu ai bucurie datorită lui Dumnezeu. Tu ai bucurie, împlinire, satisfacție, valoare, semnificație datorită faptului că ai reușit să strângi ceva sau să-ți iei ceva. Repet din nou, pentru că mulți oameni nu înțeleg lucrul acesta și când aud asemenea vorbe spun: a, fratele, împotriva, de ce el zice să nu mai muncim, să nu mai facem nimic, să stăm așa săraci, lipiți pământului pe pământ. Nici vorba de așa ceva. Nici vorba de așa ceva. Nicăieri în Scriptură nu vedem o încurajare la lenevie. Nicăieri în Scriptură nu vedem o încurajare la ne face minimul pe pământ și să lăsăm societatea așa, într-un fel să stea pe linia de plutire. Da? Așa, la limita sărăciei, nu vedem nicăieri Scriptura că ne învață lucrul acesta. Să nu avem implicare în societate, să nu avem interes pentru familiile noastre și așa mai departe, că dacă facem lucrurile să suntem mai spirituali. Nici vorbă. Ci vreau să spun, repet din nou, că modul în care folosim lucrurile materiale poate să trădeze o idolatrie foarte profundă a inimilor noastre. Repet, dacă eu nu pot dormi noaptea pentru că mă cred în nesiguranță, eu cu familia mea, pentru că nu mi-am făcut un lucru sau altul, sunt în idolatrie. Pentru că înleg siguranța de lucruri și nu de Dumnezeu. Dacă eu cred că n-am valoare și mă simt totdeauna în inferioritate când trec lângă unul sau altul, când mă întâlnesc cu cineva sau cu altcineva, pentru simplul fapt că n-am reușit să-mi câștig ceva, dacă mă simt în inferioritate, am o problemă de idolatrie. O idolatrie profundă. Pentru că valoarea mea nu stă în lucrurile pe care mi le-am agonisit. E bine că le-am. Foarte bine că le-am. Nici o problemă cu asta. Dar e o problemă dacă eu în taina inimii mele am început să mă închin acestui idol a semnificației și a valorii care nu e legată de Dumnezeu, ci legată de lucruri care trec și vin și care vin în ultimă instanță de la Dumnezeu. Deci este foarte important. Dumnezeu să ne dea putere să ne analizăm, să vedem dacă în cămăruța inimilor noastre, în cele mai ascunse și întunecate cotloane a inimilor noastre, dacă nu cumva ne-am făcut acolo un templu idolatru. Un templu idolatru în care slujim zilnic, și viața noastră din timpul săptămânii nu este decât un efect al închinării noastre de acolo. Mă macin, eu n-am valoare. Sunt un fraier. Ăștia, uite ce-și fac ăștia.
Mă simt așa un nimic, trebuie să trag mai tare, trebuie să rup mai tare, trebuie să ai idolatrie. Nimeni nu vede ce-i în taina inimii mele. Nimeni nu vede. Vede doar ce fac în restul săptămânii. Muncesc și eu ca ceilalți oameni. Dar de ce fac lucrul ăsta? De ce fac lucrul ăsta? Sau mă învârt în pat, acolo, terminat, nu sunt în siguranță, nu e în regulă, nu o să fie copiii mei în siguranță, nu o să fie familia mea în siguranță, nu e suficient, se poate întâmpla nu știu ce. Și mă macin și toată săptămâna este o trăire care arată închinarea în templul ăla idolatru pe care l-am eu în inima mea. N-am o piatră acasă la care mă închin, n-am un Dumnezeu de lemn sau de tablă la care mă închin, dar am în inimă ceva ascuns. Felul este foarte important. Unul dintre modurile în care putem judeca cel mai bine idolatria inimii este uitându-ne la felul în care ne raportăm la lucrurile materiale. Nu dacă avem lucruri materiale, ci felul în care ne raportăm la ele. Să spui întotdeauna întrebarea asta și este foarte important. Dom'le, de ce fac lucrurile astea? Unde vreau să ajung? Deci ce vreau să generez eu? Îmi doresc mai mulți bani. De ce? Eu nu judec per se că vrea simplu să ai mai multe este o greșeală. Nu asta e important. De ce? Uite, vreau să-mi dezvolt un lucru. De ce? Vreau să-mi schimb mașina. De ce vreau să-mi o schimb? Vreau să schimb casa. De ce? Ce vreau să realizez? Ce e în mintea mea? Ce e în capul meu? Asta e un lucru foarte important. Apoi Scriptura ne arată că Dumnezeu îi judecă nu doar pentru modul în care s-au raportat la lucrurile materiale, ci Dumnezeu îi judecă și pentru felul în care s-au raportat la ceilalți oameni. I-au vândut, zice, pe copiii lui Iuda și a Ierusalimului, copiilor grecii, ca să-i depărtați din țara lor. Felul în care ne folosim și ne raportăm la ceilalți oameni este crucial și va fi judecat. Vă dau un exemplu din nou. Eu pot să fiu foarte bun prieten cu fratele Sorin, sau să fiu prieten bun cu Cristi, sau să fiu prieten bun cu altul și cu altul și cu altul. Dar de ce? Iarăși este întrebare, să știți, foarte importantă întrebarea asta. De ce? Ce vreau să realizez prin asta? Felul în care ei se raportau la poporul Domnului, popoarele acestea, arăta că oamenii aceștia erau rău intenționați și Dumnezeu îi judecă pentru lucrul acesta. Versetul 7 și 8, Dumnezeu ne arată că îi va răsplăti, îi va pedepsi pentru felul în care s-au purtat. Zice, iată că îi scol în locul în care i-ați vândut și voi întoarce fapta voastră asupra capului vostru. Cum? Cum? Voi vinde copiilor lui Iuda pe fiii și fiicele voastre și ei vor vinde sabeienilor, un neam îndepărtat, căci Domnul a vorbit. În Sfânta Scriptură se vede un lucru foarte important și aș vrea să aplicăm lucrul ăsta la biserică. Se vede că atunci când sunt pierdute generațiile tinere, ăsta este un semn al judecății și a blestemului lui Dumnezeu. Când sunt pierdute generațiile tinere. Când Dumnezeu face promisiuni de restaurare, în general vorbește despre o împăcare a generațiilor. Acum uitați-vă dumneavoastră la noi în România, în bisericile noastre. Există o tensiune care a început odată cu Revoluția, imediat după aceea, o tensiune crescândă între generația celor care sunt mai în vârstă și generația tânără. O tensiune crescândă. O gaură din asta, o separare din asta care se lărgește pe zi ce trece. Nu ne mai place aceeași muzică, nu mai avem aceleași valori, nu mai avem aceleași standarde, nu mai interpretăm în același fel, ei interpretează într-un fel, noi interpretăm în alt fel. Și se face această despărțire. Și sunt statistici absolut înfiorătoare care arată că familiile de pocăiți, de creștini, își pierd tineri. Și este o întrebare, de ce și îi pierd? În Biblie, când vedeți amenințări și vedeți pedepse, veți vedea deseori că Dumnezeu amenință popoarele și pedepsește vorbindu-le despre pierderea generațiilor tinere. Ce înseamnă asta? Înseamnă că nu mai au niciun viitor, Domnule. Asta înseamnă. Când s-a pierdut generația tânără. Adică de la oameni la care te așteptai, în care s-a investit cel mai mult și de aceea te așteptai la foarte mult, nu? Domnule, la cine te aștepți cel mai mult? La aia care au avut cel mai mult parte de cuvântul lui Dumnezeu, de închinare, de rugăciune și așa mai departe. Ăia s-a pierdut. Cum se poate lucrul ăsta? Cum se poate niște copii de credincioși, crescuți în case de credincioși, să fie pierduți pentru totdeauna? Cum se poate lucrul ăsta? Statisticile zic, 80% în sus. Dintre cei care cresc în familie de credincioși, se pierd. De ce? Poate în țară noi nu-i chiar procentajul așa de mare, dar începe să fie foarte mare. De ce? Și este un semn, cred că bazat pe cuvântul lui Dumnezeu putem vedea lucrul acesta, este un semn al îndepărtării binecuvântării lui Dumnezeu și prezenței lui Dumnezeu.
Este un semn. Este un semn și lucrul acesta ar trebui să genereze pocăință. Este planul lui Dumnezeu de a judeca popoarele. Dumnezeu proclamă după aia judecata lui, versetul 9. Vestiți aceste lucruri printre neamuri, pregătiți războiul, treziți pe viteși, să se apropie și să se suie toți oamenii de război. Uitați, Dumnezeul nostru cât de puternic e, n-are nicio problemă să se confrunte cu toți oamenii. El îi cheamă. N-are niciun fel de problemă. El îi cheamă. Zice, vestiți acest lucru printre neamuri, pregătiți războiul, treziți pe viteși, să se apropie și să se suie toți oamenii de război. Un mega conflict. Dumnezeu nu se teamă. Nu se teme de ei, Dumnezeu îi provoacă. Versetul 10, Dumnezeu îi cheamă să-și pregătească armele, zice, fiarele plugurilor voastre, prefaceți-le în săbii și cosoarele în sulițe. Adică instrumentele pe care Dumnezeu ne le-a dat ca să stăpânim pământul, ca să extragem din el binecuvântarea, acum sunt transformate pentru distrugere. Da? Sunt transformate pentru distrugere. Versetul 10, partea a doua, Dumnezeu îi învață cum să încurajeze unul pe altul. Eu cred că e un verset profund ironic. Auziți, cel slab să zică, sunt tare. Deci un conflict, aici un conflict în care oamenii ăștia n-au nicio soartă de izbândă. E stabilit finalul de la bun început, e profețit. N-aveți nicio șansă. Veniți acolo, vă strângeți numai ca să vă judec. Și ăștia ce să facă? Se duce în oglindă și spune, zice, cel slab să zică, bă, sunt grozav, mă. Trebuie să mă duc la luptă, cum ce să fac? Sunt puternic, sunt extraordinar. Asta e gândire pozitivă. Gândirea pozitivă n-a apărut acum. Vezi, foarte mulți oameni vorbesc despre stima de sine, încrederea în sine, să nu-și piardă copiii. Zice, nu îi spune la copii lucrul ăla, că își pierde stima de sine, încrederea în sine. Păi îmi doresc să-și piardă încrederea în sine. De asta nu se pocăiesc. Că au prea multă încredere în ei înșiși. Stima de sine, chiar dacă, zice, domnule, și dacă ai pierde tot pe pământ, un singur lucru să nu pierzi, încrederea în tine însuți. Că o să te ridici din cenușă. Ce? Domnule, încrederea în tine însuți ca un Dumnezeu care te poate salva și te poate mântui și te poate scăpa de orice. Gândirea pozitivă în cazul lor nu funcționează la nimic. Tu poți crede, auziți, noi putem crede și voi puteți crede și eu pot să cred. Putem crede ce vrem noi despre noi înșine. Asumeam că lucrul ăla e adevărat. Putem să credem că suntem minunați, că suntem extraordinari, că suntem capabili de foarte multe lucruri. Uite, duceți-vă acasă în oglindă și spuneți, sunt cel mai bogat om din Zalău. Și pe aia pleacă din fața oglindii să vezi care e realitatea. Poți spui, ce mai grozav tată? Și pe aia trăiește o zi în familie și ai să vezi. Ce mai extraordinar soț? Nimeni n-ar încerca să spună asta, nu? E clar, nu. Nu, gândirea pozitivă nu funcționează. Dar oamenii arată, Dumnezeu spune, ăsta e modul lor în care ei gândeau cu privire la ei și era un conflict care era destinat eșecului pentru ei și totuși aveau gândirea asta pozitivă. Versetul 11. Grăbiți-vă și veniți toate neamurile de prin prejur și strângeți-vă acolo pogoare, Doamne, pe vitejii tăi. Da, să întâlnesc taberele astea. Locul întâlnirii, să se scoale neamurile și să se suie în valea lui Iosafat. Scopul întâlnirii, căci acolo voi ședea, au zis, Domnul va ședea să judec toate neamurile din prejur. Asta e magnitudinea judecății. Dumnezeu judecă toate neamurile. Deci nu se duc acolo într-un conflict să vadă care e mai tare. Au fost părinți a bisericii, cum spun, care au vorbit și astăzi se vorbește despre un fel de conflict între bine și rău. Conflict între principiul binelui și principiul răului. Și avem și poveștile astea de a dormi copiii, care despre asta vorbesc, da? Despre un conflict dintre bine și rău și în toate poveștile, binele triumfă la final, da? Numai poveștile ateiste ar trebui să sune altfel. Cum ar trebui să sune poveștile ateiste? Poveștile ateiste ar trebui să fie un fel de nonsens. Pum, a apărut ceva, pum, a dispărut totul, s-a terminat povestea. Asta este totul, niciun bine, niciun rău, niciun fel de conflict, nu e nicio luptă, nu există bine și rău, nu există nicio problemă la urma urmei. Totul merge așa într-un haos perfect. Extraordinar, toate lucrurile sunt extraordinare și se vor termina extraordinar. Nu există bine, nu există rău, mergem înainte. Asta este. Scriptura nu ne arată asta. Mai mult, Scriptura nici nu ne arată că Dumnezeu este un fel de în ring cu diavolul. Am auzit predicatori care spun despre mine, nu că m-au auzit pe mine spunând, dar eu asta cred, știți, despre mine și despre alții. Sunt unii care spun că diavolul e lesa lui Dumnezeu. Mă, bine ai spus-o. Dar nu e așa, că Biblia ne arată că Satana e puternic și că Satana face și că Satana drege. Păi pentru ce s-ar putea profeții în Biblie? Ce-o profeții Dumnezeu aici? Planurile lui. Sunt planurile acestea neschimbătoare?
Sau nu sunt? Sunt lucrurile acestea pe care Dumnezeu le-a profețit stabilite și nu se mai pot schimba? Este finalul hotărât de Dumnezeu? Este finalul neschimbat? Este Dumnezeu în controlul acestui final? Este Dumnezeu câștigător? Amin. Dar nu numai la urmă. Dumnezeu e câștigător oricum și oricând. Și Scriptura ne arată lucrul acesta. Auziți, Scriptura folosește apoi aici două metode. Cheamă toate neamurile și zice Dumnezeu șede ca să judece toate neamurile din prin prejur. El este în poziția de suveran absolut, ăștia sunt pregătiți toți de război și de conflict și Dumnezeu îi judecă. Fără niciun fel de problemă. Și folosește aici două metafore foarte dure. Foarte dure și nu știu ce interpretare alegorică, paraexegetică, pseudoexegetică ar putea să scoată forța acestor texte. Uitați ce limbaj dur folosește Dumnezeu în aceste metafore pentru a arăta judecata. Spune, puneți mâna pe secere că secerișul este copt. Adică ei erau copți, au ajuns la final. Domnule, gata! Este un punct în care Dumnezeu spune gata. Și repetă lucrul acesta în a doua metaforă când spune, veniți și călcați cu picioarele căci linurile sunt pline și tocitoare dau peste ele căci mare este răutatea lor. S-au ajuns la limită, domnule. Și Dumnezeu vine să facă distrugere. Veniți și călcați în picioarele. Puneți mâna pe secere că secerișul este copt. Da? O judecată totală. Dumnezeu este atât de serios cu păcatul, a ajuns, zice, mare este răutatea lor. Răutatea, din punct de vedere a lui Dumnezeu, a ajuns la un punct de climax. Este un timp în care Dumnezeu suportă răutatea, dar nu o suportă pentru totdeauna. Și Dumnezeu își propune aici și proclamă, vezi că tot pasajul de la versetul 9 la versetul 13 este o proclamare a judecății lui Dumnezeu. Este o proclamare a judecății lui Dumnezeu. Da? Și după ce proclamă judecata aceasta, după ce cheamă Dumnezeu, Dumnezeu profețește că se vor întâmpla niște lucruri. Ia auziți. Versetul 14. Vin grămez în Valea Judecății, Dumnezeu e chemat, ei vin, că ziua Domnului, ziua finală a judecății este aproape în Valea Judecății. Se manifestă natura acum, soarele și luna se întunecă și stelele își pierd strălucirea. Versetul 16. Dumnezeu se manifestă, Domnul răcnește din Sion, glasul lui răsună din Ierusalim de se zgudie cerurile și pământul. Știți că mulți oameni sunt obișnuiți să vorbească despre susurul ăsta blând al lui Dumnezeu. Mă, Dumnezeu nu vorbește, Dumnezeu nu spune nimica așa gălăgios. Dumnezeu e susur blând, șurel. Dumnezeu ne iau șurel. Dumnezeu e sensibil cu noi. Da, iese, nu zic. Mă, uitați-vă, când vine vorba de judecată, Dumnezeu ne arată că nu mai este un susur blând, cel puțin nu pentru dușmanii lui. Nu pentru dușmanii lui, dar asta e important să ne asigurăm cine suntem noi. Ci Dumnezeu răcnește din Sion. Glasul lui răsună. Nu știu dacă imaginea dumneavoastră despre Dumnezeu sau imaginea noastră despre Dumnezeu se poate potrivi cu asta. Dumnezeu răcnește din Sion. Crezi că poate fi adus Dumnezeu la un punct în care să răcnească? Este o imagine metaforică, bineînțeles, dar arată seriozitatea cu care Dumnezeu privește situația. Limita la care Dumnezeu a ajuns. Și răsunetul acesta, răcnitul lui Dumnezeu, zice, zguduie cerul și pământul. Asta e puterea cuvântului lui Dumnezeu. Și când privim o asemenea simplă afirmație că Dumnezeu prin răcnetul lui zice zguduie cerul și pământul, putem să înțelegem și un lucru pozitiv pentru noi. Cât e pentru Dumnezeu să răstoarne și să schimbe mărunțișurile vieții noastre? Noi când ne învârtim în cercul nostru, în universul nostru micuț acolo și facem lucrurile așa de grave, lucrurile simple, atât de grave devin pentru noi. Când Dumnezeu îți dă minte prin cuvântul lui și îți înnoiește mintea să poți ieși acolo din capsula ta micuță și să privești lucrurile din exterior și să vezi planul pe care Dumnezeu îl are cu tot universul și să vezi ce poate să facă și ce va face Dumnezeu cu toate neamurile, cu toată lumea, cu tot universul, îți dai seama că lucrurile acelea micuțe sunt extraordinar de ușor de schimbat. Dacă Dumnezeu ar vrea să facă lucrul acesta. Dumnezeu, în schimb, spune că își protejează poporul, în versetul 16, partea a doua, dar Domnul este scăparea poporului său și ocrotirea copiilor săi. Ce înseamnă asta? Cum vă raportați la, sau cum ne raportăm la promisiunile pe care le avem în cuvântul lui Dumnezeu? Domnul e scăparea noastră, Domnul e ocrotirea noastră. Înseamnă că nu trecem prin greutăți? Și pocăiți mor de cancer. Și la mulți pocăiți doar casurile. Mulți pocăiți au murit în accidente de mașină. La mulți pocăiți lămurii copiii. Este Domnul scăparea poporului său și ocrotirea copiilor lui Israel? Nu-i spunem este. Dar cum explicăm lucrurile astea?
ne-a luat Dumnezeu pe noi într-un legământ în care s-a făcut Dumnezeu nostru, protecția noastră, mântuirea noastră, ocrotirea noastră, da, ne-a luat. Dar ce se întâmplă? Păi vedem în Scriptură că este această tensiune, sunt promisiuni făcute pentru eliberare, pentru scăpare, pentru vindecare. Și în același timp sunt și promisiuni, nu doar avertizări, promisiuni că vom trece prin necazuri, că vom trece prin valea umbrei morții, că în lume vom avea necazuri, că în împărăția lui Dumnezeu vom intra prin multe necazuri. Ba chiar ne cheamă la mare bucurie când trecem prin felurite încercări. Pentru că promisiunea finală a lui Dumnezeu în privința scăpării sau ocrotirii noastre se referă la o scăpare și o ocrotire spirituală și veșnică. În contextul acestei judecăți, toți vor fi judecați afară de poporul Domnului. Eu sunt ferm convins că în ziua judecății vom înțelege cel mai bine tot ce a vrut Dumnezeu să ne spună prin pasajele care au vorbit despre judecată. Când vom vedea teroarea și grozăvia judecății lui Dumnezeu peste toate neamurile. Niște mulțimi de oameni pe care nu le vom putea număra. Și Dumnezeu spune, le va zdrobi ca anteasca, așa le va face praf și pulbere. Și noi, copiii lui Dumnezeu, poporul lui Dumnezeu va fi protejat. Doar atunci poate vom înțelege ce lucru extraordinar, grozav a făcut Dumnezeu pentru noi și cât de important este, nu că Dumnezeu ne-a protejat de lucrurile mărunte pe pământ care ni s-au întâmplat și pe care noi le considerăm tragice. Ce lucru grav, grozav mi s-a întâmplat. Și ne frământăm pentru niște lucruri de nimic, inclusiv eu. Doar atunci vom înțelege că ocrotirea noastră, protecția noastră, cea mai importantă de care am avut nevoie a fost o protecție și o ocrotire spirituală. O ocrotire și o protecție spirituală că Dumnezeu ne-a ținut în harul lui, că ne-a ținut în credință, că ne-a ținut mântuiți. Și pentru că ne-a ținut în felul acesta, în ziua judecății vom fi de altă parte a baricadei. Nu vom fi în fața tronului de judecată, Dumnezeu va judeca și ne va judeca la grămadă cu toate neamurile, ci vom fi de partea Lui. Ăsta e un lucru foarte important. Dar Domnul este în sensul acesta scăparea poporului Său și ocrotirea copiilor lui Israel. Și versetul 17 spune, și veți ști atunci că eu sunt Domnul Dumnezeul vostru care locuiește în Sion, muntele meu cel sunt. Cel mai important lucru pentru ei asta a fost. Și asta a vrut Dumnezeu ca ei să știe că Dumnezeu este de partea lor, că Dumnezeu este prezent în mijlocul lor. Versetul 6, Ierusalimul se va fi sfânt și nu vor mai trece străini prin el. Problema a fost că străinii treceau prin Ierusalim sau veneau dintre neamuri în Ierusalim și perverteau. Infectau Ierusalimul cu obiceiurile lor, cu păcatele lor, cu trăirea lor și așa mai departe. Și Dumnezeu promite aici că în Israel va fi o separare între bine și rău, între bine și rău. Și în final, de la versetul 18, Ioel ne vorbește despre restaurarea, un fel de restaurarea Israelului, un fel de epocă de aur a Israelului. Versetul 18 zice, în vremea aceea, adică după ce Dumnezeu va face judecata, va picura must din munți, ia auziți, și va curge lapte din dealuri, toate purarele lui Iuda vor fi pline de apă. Partea a doua zice, un izvor va ieși de asemenea din casa Domnului și va uda Valea Sitim. Ce vrea să spune, cred eu, profetul Ioel, este importanța casei Domnului. Vedeți întotdeauna în poporul Israel și lucrul acesta se transmite și în privința bisericii. Casa lui Dumnezeu a avut un loc central. Când casa lui Dumnezeu a fost distrusă, toate națiunile din jur au știut că Dumnezeu s-a depărtat din poporul Israel. Este clar. Când vedem noi adunarea lui Dumnezeu, care nu mai sunt o binecuvântare pentru oamenii din jur, care sunt un motiv de hulă împotriva lui Dumnezeu, de bajocorire împotriva lui Dumnezeu, da? Din partea neamurilor, din partea oamenilor. Atunci este un semn pentru noi că binecuvântarea lui Dumnezeu a plecat de acolo, că prezența lui Dumnezeu s-a retras de acolo. Întrebarea este pentru noi în această dimineață, dacă noi ne raportăm la adunare, noi suntem casa lui Dumnezeu, nu locul ăsta, dar noi suntem casa lui. În Evrei așa spune apostolul. Și casa lui suntem noi, dacă păstrăm până la sfârșit și așa mai departe, da? Dacă noi vedem casa lui Dumnezeu în felul acesta, ca o binecuvântare, zice, un izvor va ieși de asemenea din casa Domnului și va uda Valea Sitim. Vedem noi casa lui Dumnezeu un loc, sau biserica, un loc al manifestării prezenței lui Dumnezeu, un loc în care ne adăpăm, un loc în care ne este stâmpărată setea sufletului, un loc în care sufletul nostru este înviorat, este îmbogățit. Este pentru noi lucrul acesta. Nu știu, s-a întâmplat, dar să vă duceți la adunare, nu aici. Nu aici. Să vă duceți la adunare și să plecați de la adunare mai obosit decât v-ați dus? Dar obosit, la propriu. Să duceți acasă, să dormi și tot obosit să fii.
Să fi fost apăsat, să te fi dus, să fi fost o atmosferă apăsătoare. Să nu te fi zidit, să nu fi lucrat și să se întâmple asta o duminică, două, trei, patru. Nu asta a intenționat Dumnezeu în casa Lui. În casa Lui atunci a intenționat Dumnezeu și asta intenționează și astăzi să fie un loc al binecuvântării. Întrebarea asta, dacă eu am perspectiva asta asupra casei lui Dumnezeu, dacă eu mă aștept la lucrul ăsta, dacă eu ducându-mă acolo mă aștept la lucrul ăsta, să fie, cum spune Dumnezeu în profeția asta, să fie un izvor acolo, Dumnezeu să mă duc ca la un izvor, să mă duc însetat, orice aș face o săptămână acasă, mă rog, citesc, postesc, stau cu familia în închinare, este ceva special în casa lui Dumnezeu. Este ceva special care Dumnezeu a lăsat aici și de care este atașat aici, care nu este dat doar aici, o binecuvântare specială aici. Și să mă duc cu dor, să plec de acasă și să mă rog plecând de acasă, așteptând ca aici să se întâmple ceva. Ca Dumnezeu să facă ceva special în viața mea aici, care va face doar aici Dumnezeu. Nu că nu poate face și în altă parte, ci că așa a hotărât El. Să fie locul acesta un loc al binecuvântării. Un loc al adăpării sufletelor noastre. Dușmanii din nou spune că sunt pedepsiți, asta face parte din restaurarea lor. Egiptul va ajunge pustiu, Edomul va ajunge o pustie stearpă, din pricina sâlniciei făcute împotriva copiilor lui Iuda, al căror sânge nevinovat l-au vărsat în țara lor. Când vom continua studiul nostru în cartea Petru, vom vedea un accent foarte mare pus pe persecuție, pe suferință și pe faptul că Dumnezeu este răzbunătorul copiilor lui. Și Noul Testament este același principiu. Acesta este un motiv pentru care nouă copiilor lui Dumnezeu ni se cere să nu ne răzbunăm. Nici în vorbă, nici în faptă. Pentru că Dumnezeu va întoarce asupra capului lor absolut tot ce au făcut oamenii aceștia împotriva copiilor lui Iuda. Împotriva copiilor lui Iuda. Versetul 20, altă parte din restaurarea lor. Dar Iuda va fi veșnic locuit și Ierusalimul din neam în neam. Știți că numărul nu este neapărat un semn al binecuvântării lui Dumnezeu, da? Suntem mulți, înseamnă că suntem binecuvântați. Sunt multe temple de păgâni care sunt pline. Nu este numărul un semn al binecuvântării lui Dumnezeu. Asta să fie foarte clar. Dar nici împuținarea pe zi ce trece nu este neapărat un semn al lui Dumnezeu. Adică a putea să dăm într-un sindrom din ăsta pseudoprofetic în care spunem cu cât suntem mai puțini, cu atât suntem mai în regulă și suntem mai după adevăr. Cu oricum adevărul e persecutat în lume și profeții Domnului și copiii Domnului întotdeauna au fost puțini. Puțini pe care am gustă, știți? Și noi cu cât suntem mai puțini, dacă vine cineva și se apropie de noi, noi suntem ca aricii, noi aia de mare, dacă te înțepi, te umfli tot ca o balenă. Doamne, nu, noi așa, că noi trebuie să fim puțini, că așa spune Biblia, noi suntem puțini. Și cu cât suntem mai puțini, înseamnă că suntem mai binecuvântați. Deci două extreme. Nu neapărat dacă suntem mulți, suntem binecuvântați, dar nici dacă suntem tot mai puțini, e sigur că suntem binecuvântați. Din potrivă, s-ar putea ca împuținarea și în foarte multe cazuri să fie un semn foarte clar, nu al binecuvântării lui Dumnezeu, ci al depărtării binecuvântării lui Dumnezeu. Nu al un semn al prezenței lui Dumnezeu, ci un semn al lipsei prezenței lui Dumnezeu. Și Dumnezeu când profețește despre Israel, în foarte multe ocazii și în locul acesta, vorbește despre locuirea Ierusalimului și despre oameni care vor sta acolo. Da? Dumnezeu răzbună din nou, zice Ierusalimul, versetul 21, le voi răzbuna sângele pe care nu l-am răzbunat încă. Dar Domnul va locui în Sion. Și ăsta este felul în care se încheie cartea Ioel. Dar Domnul va locui în Sion. Cartea Ioel este o carte în care se pune foarte, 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 foarte mare accent pe prezența lui Dumnezeu. Foarte mare accent pe prezența lui Dumnezeu. Și veți ști că Domnul este în locul vostru. Și veți ști că Domnul este Dumnezeul vostru. Lucru pe care eu îl doresc pentru adunarea noastră și de fapt un lucru pe care îl doresc pentru toate adunările. Și un lucru care cred că este fundamental. În ultima instanță cred că asta se reduc toate lucrurile. Dacă Dumnezeu este sau nu este în mijlocul nostru. Ispita mare este următoarea. Dacă aplicăm, chiar și noi, care noi suntem convinși că aplicăm în viața bisericii lucrurile corecte, metodele corecte și așa mai departe. Dacă aplicăm formula corectă, dacă am făcut lucrurile care a trebuit, Dumnezeu sigur o să fie între noi. Știți cum e asta? Și dacă putem să ajungem să predicăm doctrina corectă. O să zicem ca biserica din Efes amenințată de Domnul în Apocalipsa, care avea doctrina corectă și știa să execute pe toți apostolii mincinoși și Domnul îi recomandă pentru lucrul acesta, dar spune, de ce am împotriva ta este că ți-ai pierdut dragostea. Ai părăsit dragostea din tâi. Suntem ca evrei care au zis, mă, unei e prezența Domnului la Ierusalim, unei e prezența Domnului cu chivotul Domnului, ne-au bătut filistenii, ce facem? Aplicăm formula corectă, scoatem chivotul și ne ducem la înaintare. Dumnezeu n-a venit cu ei. Pentru că nu puteau să-L forțeze și să-L manipuleze și să-L oblige pe Dumnezeu să-I binecuvânteze.
Hai să ne gândim fiecare dintre noi în sfârșitul acestei zile și la sfârșitul acestui studiu, dacă noi suntem un prilej de manifestare pozitivă a prezenței lui Dumnezeu. Sau nu suntem. Fiecare dintre noi contribuim la viața bisericii cu ceva, chiar dacă nu suntem aici. Suntem pozitiv pentru biserică sau suntem un factor negativ pentru biserică. Și dacă pentru noi este prețioasă prezența lui Dumnezeu și vrem să știm că Dumnezeu este mijlocul nostru, Dumnezeu să ne ajute pe fiecare dintre noi să avem foarte, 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 foarte mare grijă, nu doar aici, ci în fiecare zi din viața noastră, ca prezența lui Dumnezeu să se manifeste față de noi. Amin.